Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Apropo de niciodată nu-i prea târziu, mai ții minte, Zaf, când mergeam dimineața la micul dejun să mâncăm ciolan cu varză? Da. Și ciolan cu fasole? Era septembrie-octombrie 2012. Exact, da. Ne-am apucat noi doi să facem emisiunea Deșteptarea și cu Monica în vremea respectivă. Da. Dar Monica nu venea la ciolan. Da, da. Noi doi însă ne cunoaștem mai bine. Luca, tu erai la sport, dar încă nu făceai parte așa. Nu, că m-ați dus și pe mine la ciolan ulterior, dar... Ulteriormente, da. Da, sport la 13. Da. Și mi se pare pe dos, adică am prins, am prins o cârciumă la mall-ul ăsta, Băneasa, aici, unde aveau gata preparat ciolan de la de purcel. Era și printre puținele cârciumi deschise la ora aia, la 10:30, da. 11. Băi, ăia nu că îți dădeau mic dejun dacă voiai. Dacă cereai, aduceau ciolan cu șoricul ăla crocant, da. Și cu varză sau cu fasole. Și noi cam o dată pe săptămână, uneori chiar de două, șeruiam ciolanul. Ne duceam și mâncam un ciolan întreg dimineața. Și acum am aflat și câte calorii. Avea calorii? Da, avea calorii. Pentru că știți că de miercuri toate restaurantele trebuie să aibă meniuri super detaliate. Uh-huh. Trebuie să treacă acolo toate... Da, și oaia pe care au tăiat-o ca să... Cum o chema pe mioară? Exact. Miorița. Da, printre altele și numărul de calorii. Deci, pe părerea mea, chestia asta chinuie restaurantele foarte tare să le pună să facă... să dea explicații detaliate pentru fiecare fel de mâncare sau pentru suta de grame. Sunt restaurante care schimbă meniul săptămânal. E o bătaie de cap cumplită și mi se pare excesiv. Dar dincolo de asta... afli câte calorii sunt în diferite feluri de mâncare. Ciolanul de porc la cuptor cu șoriș crocan și garnitură de ciofiel are 7100 de calorii. Mamă! Pentru două persoane, e adevărat. 7100 de calorii au făcut colegii de la știrile Pro TV o anchetuță. E deci pentru fasting săptămânal. Adică mănânci acum și mai mănânci peste o săptămână. Bine, este uluitor. Deci acum 10 ani puteam să mâncăm așa ceva la micul dejun, Zaf și cu mine, și după care ne duceam acasă, dormeam un pic și mai mâncam și de prânz. Iar seara, evident că mâncam și seara. Și erați slăbănogi atunci. Băi, dacă vezi fotografiile de atunci, erați slăbănogi. Este incredibil. George, cel puțin, era... Și eu o umbră a omului. Tras printr-un inel. Tu te-ai menținut, că ai arderile alea nenorocite. 7100 de calorii, ciolan la cuptor, varză murată, hrean și mămăligă. Acum aș mânca. Acum aș mânca un ciolan de la, știi cum, să facă șoricul ăla când ai cu cuțitul să facă... Ia mă, în aplicație, în aplicație nu e niciun ciolan disponibil la ora asta. Și când tragi osul, știi, să rotești un pic, pac, să scoți osul și să se ridice apurul ăla parfumat din ciolănel și cu varză. Varză călită este plăcerea mea. Murată călită. Bibanul în crustă de sare, 1400 de calorii. Aici, deci, știi că după, scuze-mă, după 8 poate fi livrat ciolanul. Eu zic să... firar să fie. Livrează mâine, după 8. Azi. Facem mâine treaba. Azi am treabă imediat după 10, dar nu facem un... Păi dacă îl comandăm, ajunge pe la 8 jumate. Da. Mai ești la... Eu da, nu mă bag. Păi e proteină. Nu mă bag. Dar nu îmi place să mănânc la ora asta. Nu mai ai niciun farmec. Suntem... Cum nu mai mănânci? Pot să mănânc ciolan la 8 dimineața. Dar voi sunteți niște persoane bolnave. Un platou cu 25 de mici. Stai, nu. Și aproape un kilogram de cartofi prăjiți, 8000 de calorii. Câți? Păi 25, bine, au pus 600 de mici și 44.000 de calorii. Păi numai că vă vorbește un platou. La 25 de mici se bagă două persoane. Noi mâncam 25... Au fost momente când am descoperit micii de la obor. Da. Și am fost cu Adi Hădean. Da. Și l-am cunoscut pe Adi, pe HEPA. Dacă vă aduceți aminte, nu știu dacă am mâncat chiar 25 de fes. Nu, de fes nu, dar la obor... Da, vreo 15-20 am mâncat, că am stat câteva ore. Eu unul am mâncat. Eu la obor minimum 10, dar sunt mari, mă. Când eram mici, erau într-adevăr mici. Și dacă mâncai mai puțin de 10, nu erai bărbat. Păi adică. Ce crezi că platou ăsta despre care vorbim noi aici de 8000 de calorii e pentru doi mici, mici? Dar ai trecut repede peste biban și eu cred că la biban e o manevră. N-are cum să aibă un biban 1400 de calorii, dă-l încolo de biban. Adică vrei să spui care mai puțin? Da. Adică îmi dă lumea peste cap. Eu știam că peștele de regim. Poate... Și e și pește slab bibanul, adică nu e crap. Da. Să zici că poate e de la crusta de sare. Băi, acum o să fie interesant. Când mergem la cărciumă, să ne uităm pe număr de calorii. Dacă
pun acolo numărul de calorii și să vezi ce sperietură tragem. Cârciumarii ar putea să manipuleze clienții. În ce fel? Uite, pun biban 1400, zice, a, nu mai mănânc biban, ce aveți de slăbit? Da, dați-mi ciolan 7000. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.